Live! Când ai gătat-o, Tai o leacă. așa de doi, Hai să-și amintească, nu va de la să plângă, să fă să Doamne, plângă. doi Felix Galan. O cânt. Să mor tu. Au ce știe, da. Doamne, doi Da? Bă, ai doi Felix Galan. Să mor tu. Bă, Vasilică, de ce pe cea mai Felix Galan și pe ăsta eu am Nu știu un tată. Nu știu, ce doi Aceeași frați. mamă, dar nu e și a Auzi, tată. din doi tați și o mamă. Prunc sărac din mamă curvă. Eu nu știu ce. Da, hai, dai sau nu dai? Am stai să Stai să formeze glandele vocale. Bagă niște vocalize. Am stat lângă fântână și de-o măicuță bătrână. Hei, de bătrână, de beceagă, nimeni în lume nu întreabă, nimeni în lume nu Dar spui partea asta întreabă. să-l vezi. Vinul din cor. Am stat lângă fântână și de-o măicuță bătrână. Dați pe calculatorul. De nimeni nu întreabă, de bătrână ori de ceagă, de bătrână ori de ceagă. Cine Domne avei pe... Mai să fac la spectacol. Nu, stai că... Asta, acum băi, ți-ai când să vină, oprești. Asta cu dordoi, cu fântâna... Ia care? Mai filmez o dată, vreți, mă lipsesc. Bagă. Asta, dar să nu mă conturbați, mă crezi. Nu-l conturbați, băi, uite, promiteți, nu-l Gata, purcăm. nu. Ica, nu-l conturbi. Hai să mă Auzi, duce la berțul. Bagă vocaliză și dă-i bigudiul. Sadă lângă fântână. Asta e. Asta e alta? Nu, așa e cu Ioan Lângă, mă. Eu am dus. Lângă, mă, lângă. Dai. Lângă, omă. Și de o măicuță bătrână, vine în lume, nu întreabă, de bătrână, ori slabă, ori Lași, mă, vreau să iau schimbată. ia mă filmat să mă vadă în dreapta. Pe hora te bag. Mă vad Pe hora vrei? Dar fii Bun, frumos, tu stai mai drept așa. Nu, dar- Dreptul scos. Stai jos. Stai pe drept, stai drept. De captură. stai. Mai rău, Mamă, nu te năcăzim, bă. sunt fata. Aulă, bă, Dai, două. Da, două. Gata, tată, vezi, na. Da, ia. Nu mai mă filmez. bag, băgat în șir. La primire. Bă, E bag, bagă, ia-i. Nu,